Hai să trăiți și bine ați venit la un clip care, bă, sincer să fiu, ar trebui să fie ca pe vremuri. Nu știu dacă o să se mai întâmple, că mi-am cam ieșit din mână, ce-i drept. Am o perioadă, cred că de vreo 3-4 ani, de când n-am mai făcut lucrul ăsta, însă ne-am întors unde în altă parte, frații mei, dacă nu tot pe Rodnia. De ce pe Rodnia? Pentru că, băi, ăsta chiar cred că a fost serverul meu de suflet și o să rămână, cred că toată viața, dacă nu mă înșeală pe mine memoria cum trebuie. Ideea care este? Nu o să mai fac live-uri, asta exclus, live-uri, nicio șansă să mai fac. Un clip, două așa, probabil că o să mai facem 1, 2, 3 pe săptămână, depinde de cum avem și timpul, că vorba au trecut 4 ani, ne-am mai maturizat și noi între timp, dar copilul din noi tot mai vrea un pic de distracție. Și unde în altă parte putem merge cu copilul nostru dacă nu decât la locul de joacă. Iar pentru mine, pentru copilul meu, de fapt, locul de joacă este nicăieri în altă parte decât aici pe Rodnia. Hai să ne înregistrăm, că ghiși ce, nu mai avem, nu mai știm contul. Nu mai știm contul, nu mai știm nimic, la revedere, sănătate, ia să încercăm Mr. Cipic. JR, băgăm aici ceva frumos. Și aici, ia să vedem, mcipic@gmail.com, Ciprian 1, 2, 3, 4, 5, 6, cum au toți de altfel. Nu mă interesează buletin informativ, văd că o să primești și un cufăr, nu știu ce e cufărul ăsta, ia să vedem dacă merge. Doresc să continui, da, numele de utilizator este deja utilizat. Hai să încercăm așa. Oricum, puțin contează numele de utilizator, pentru că oricum nu o să-l mai vedeți decât acum și la revedere. Până la 7, fără buletin informativ, că nu ne interesează. Uite, bă, că s-a făcut Ascensions și hai să-i dăm drumul pe treabă, cum s-ar spune. Să vedem ce se întâmplă. Ce mai e nou, ce mai e nu știu ce. Ascension și Dominus. Hai să vedem. Parcă așa am pus. Băi, deci chiar sunt foarte curios să vedem. Așa, ia să vedem. Uite, bă, că merge, mă, încă se mai conectează. Ce ciudat, alegem galben. Galben e și la mine roșu. Sau Gino, tati. Ce să ne facem noi? Ne facem șaman, sura, ninja lui sau oare? Pe ce altceva să ne facem, mă, dacă nu războinică? Vorba aia, cu asta am făcut... Nu cred că merge asta. Nu cred. Nu. Ia stai să încercăm așa. Nici asta nu merge. Bă, ești nebun. Ia să încercăm cu tâzdă. Nici așa. Bă, ești nebun la cap. Nu pot să-mi fac cont. Cipic. Jur. Ia să vedem, merge așa. Uite, bă, că am mers cu Cipic Jereu. Am mai mers cu Mr. Cipic, am mers cu Cipic Jereu. Hai să vedem că deja avem cam mult timp de când cam stăm aici pe treabă și nu e frumos să vă rețin. Găsești tot ce ai nevoie pe tasta H, votează după tasta N. Tastele ATL și ATL, doamne, sunt prost rău, ALT. Novicele, Mr. Cipic și Râs a înrolat legiunii. Interesant. Hai să votăm și noi. Deja am votat, se pare. Nu. Da, uite, 4 ore. Mai am 4 ore. Am jucat 6 seara, sincer să fiu. Dar am zis să facem ceva frumos aici, de la zero, cum s-ar spune, luăm și noi lănciuca. Hai să băgăm și noi aici, parcă avem și niște costume. E tati. Avem și asta.
Hai să activăm aici astea, pe astea să le băgăm aici, că am intrat înainte să-i dau drumul la contul ăsta, la clipul ăsta. Am jucat un pic, bine, pe un alt cont care nu se spune. A fost un alt cont creat de la zero, dar mi s-a părut așa mai interesant ca tot să fie pe filmarea asta. Hai să băgăm, activăm, asta nu ne interesează că o să devenim mari promoteri și o să avem și noi. Distruge geloziei 10 și întunericului 30. Primești înțelepciune, o de maimuță și novicie 2. Hai la cât suntem noi de pilaf. Îmi dau și eu seama. Mamă, ce damage am să moră băieților Van Damme. Să moară peștii mei dacă nu. Vorba unui titrat youtuber. De unde dracu-tă youtubereală pe capul meu? Hai că mie nu mi-au plăcut niciodată astea să se vadă. Mi se pare mai profesional, să spunem, așa. Și fără pălărie. Pălărie. Bineînțeles că alegem corpul. Hai să scundăm și asta. Uite bă, flori. Bă, florile astea nu știu, am încercat eu aseară să mă uit să alea, dar nu știu despre ce e vorba. Un trăi și un vedea despre ce și cum stă treaba asta. E că aici avem... Să punem și noi bonusuri pe toate, zic. Nu, pe ăsta nu merge, uite, pe ăsta mai merge. 2200 PM, e forță. Pe ăsta nu merge și pe ăștia mai merg puși. 7 viteză de mișcare. Sunt tank. Viteză de atac bună asta. Aici văd că e cu nivel la cal, cu ce mai nebunia lui Juvel asta. Nici nu știu cu ce să, unde să, ce să fac, ce să... Dar cred că trebuie să mă duc în map 2, aș zice eu, că deja dăm destul de bine, adică nu că zic, dar vreau să spun. Gino map 2. Am nevoie de nivel 10. Deci trebuie să mai bat pe aici pilafuri de-astea. Trebuie să mă duc eu pe la Licos, pe la precenul meu Licos, că toată viața m-a urmărit Licos ăsta pe mine, ia să mă duc să-l bat lui Paștei mamii lui. Uite, avem două hărți acum, ce mă, suntem dreci, pot să-l bat, ce-mi dă și mie? Interesant, ia să vedem. Ce mă, pot să-l bat la curul gol? Nici nu se pune problemas, las problemas. Ia să vedem, Bless, tare, poate dracu game, tare versus Metine. Păi ești nebun, stai mă să mă mai duc atunci, stai să mă uit și în partea asta. Hai cine Tigris, și aici, stai că nu scrof. Băi, ești nebun, asta e, nu mă, e harta, nu mă, e harta de la albaștri. Mă duc peste, cine am zis că mă duc acum peste Tigris? Licos. I-a schimbat, mă. Hai să farmăm și noi, că văd că e interesant drop-ul ăsta pe care l-au băgat băieții ăștia. Metine. Ia uite, bucată de beril. Tichet echipament, care ăsta o să ne trebuiască pe viitor. Ia să vedem. Bineînțeles că nu mi-a mai dat și mie încă un echipament de la. Deci mi-a dat decât cerceluși ăștia, cerceluși drăguții. Mergem mai departe să-l pognim și pe cine e scrofa. Nu mai știam cum îi spune lui scroafă ăsta. Avem și misiuni principale. Asta e cu... Da, am înțeles. O ajunge eu și pe acolo. Am și misiune zilnică. Du-mă la cien. Stai așa să-l bat pe ăsta. Stai să-mi... Păi ce să mai... Că astea sunt. Astea sunt... Uite că ar fi bun ăsta să mai farmez un pic la el. Pentru că... Hai să mă duc măcar în level 18. Pentru că aș putea să fac rost de niște blese. Să băgăm asta aici. Ia ăsta dacă îl vinzi... e 0 young. E bine, mă umplu de bani. Mamă, dar ce schimbări, mă uitam și aseară și... Au făcut schimbări majore. Față de cum știam eu și de cum jucam, că am avut și o perioadă, aproape un an să zic, că eram pe cai mari, rău de tot la vremea respectivă, dar ca orice cal, să mai termină și el. Și de-aia nu am mai
Bine, au fost alte, a intervenit viața personală, să spunem așa, și n-am mai jucat, n-am mai făcut nimic, sincer să fiu. Eu, uite, avem 20 de bătrâne de-astea. Bun. Hai să mergem mai departe, să mai ciomăgim niște de-ăștia. Să vedem ce mai dă. Am și 69 de schimb, bă, hai că e bine. După aia mă duc să mă arunc în chetrele metin. Adică lucru care m-a și consacrat pe mine de altfel pe serverul ăsta. Că rupeam metinele în 13.000 de bucăți. Dar aici e plecat, unde? Mistrez Flămând Roșu. Aici e plecat. Licosul a plecat la plimbare, se pare. Unde e pizda, mă, te-ai fugit, mă? Păi, pușlama, dracului. E băgat pe aici, prin crăcile astea? Nu, e, mă, mâncava și sufletul vostru. N-ai fost acasă, am venit la tine în vizită și n-ai fost acasă. Nu se poate așa ceva. Hai să mergem mai departe, la Scrofa, încă o dată Scrofa. Ia să vedem, pe ăsta îl găsim acasă sau pleacă și ăsta? Uite-l, că ăsta e acasă, ne așteaptă. Așteaptă ca o gazdă primitoare. La 10 minute se respawnează. Păi nu mă duc eu în partea elaltă la vecini? Ia stai să vedem cum ajung și eu la ei. Uite, flori din nou. Nu știu ce se întâmplă cu flocinelele astea. Dar ia uite, bă, ce frumos au făcut aici poartă. Foarte mișto ideea. Nu știu dacă am mai văzut pe alt server sau tot pe serverul ăsta. Hai să spar și o chiatra asta, că parcă nu mă îndur așa de ea să o las când o văd așa fumegând ca băieții. Am văzut că au și ceva de gen, au un fel de auto-atac și auto ăla atac degeaba e, dacă mă întreb pe mine, pentru că fiind doar o oră, vorba aia, se presupune că acest tip de joc nu este pay to win, pardon, nu mai îmi găseam cuvintele. Am și câteva emoții, sincer să fiu, având în vedere că au trecut câțiva ani de când n-am mai făcut acest lucru, să spunem. Dar să sperăm că o să-mi treacă repede acest track. Hai să-l ciumăgim și pe ăsta aici să vedem ce mai dă și mie aici. Mai dă și mie un bless, oaia, ca să fac și eu repede astea. Că e chiar interesantă ideea. Că au băgat pe astea tare împotriva chetrelor. 0, 0, 0. Toate sunt plus 0. Șansă 85%, păi să putea, mă. Putea să mă dea și 100%, uite pe Licos, ia vină cu amă. Mati, dă-te ciuremezi eu acum nițeluși. Sunt am văzut că sunt foarte multe lucruri schimbate, adică nici nu zici că am jucat serverul ăsta, dacă mă întrebă. Ia, știe că pentru securitatea folositorilor pentru inventar. Cine mai face, mă, chestii de-astea? Eu nu. Hai să mergem, că mai avem aici de ciomăgit pe cine, mă, Bera, Scrufa. Bă, dar ce dracu, mă, numai Scrufa și Bera au ăștia aici? Nu mai au și altceva? Vino încoa la taica, popa, să îți bage una loca. Sunt un pic, mi se pare un pic ciudat. Am mai făcut de mult, v-am zis lucrul ăsta. Poate că o să pară cam plictisitor la început și nu condamn tot ce e posibil să pară plictisitor, dar vă garantez eu că dacă rămâneți, sau vorba lui Sorin Ovidiu Bălan, țineți aproape, eu cred că o să aveți ce să vizualizați, pentru că înainte de a mă decide să fac acest lucru, am căutat și eu pe renumita platformă la ce se întâmplă aici, dar nu pot să-l bat pe ăsta. Aha, de aici. Pe renumita platformă pe care o să și urcăm acest clip și nu am găsit absolut nimic legat de pentru începători, să spun așa. Lucru care într-un fel mă cam deranja, pentru că în perioada când eram eu promoter, să spunem, făceam live-uri. Ce drept promoter? Influencer și alte cele. Nu, tată, când făceam eu clipuri și live-uri pe jocul ăsta, erau, cred că,
țin minte că într-o perioadă, cred că eram și vreo 8, 9, 10 on când făceam live-uri. Și m-a frustrat un pic chestia asta, pentru că ziceam mereu, ia uite de bă, firar al dracu să fie, până să mă apuc eu, nici dracu nu făcea. Cum m-am apucat eu, gata, au început să facă toți, 1, 2, gata, hai să facem live-uri toți. Și bineînțeles că și ăsta a fost un motiv, unul dintre motivele, să spun așa, în care nu prea mai aveam tragerea de inimă, pentru că văzând că erau așa de mulți care făceau lucrul ăsta, și bineînțeles că majoritatea făceau pentru bani, pentru că acolo, mult puțin, erau niște monede pe care le foloseai cum considerai tu mai bine. Dar mă enerva faptul că, v-am zis, ia uite, până să mă apuc eu mai intens, să spun așa, de exemplu, dacă acum ar fi 400 de oameni care ar face live-uri, nu m-ar deranja sub nicio formă, dar atunci, fiind și la început și dorind să mă afirm, să spunem așa, când vedeam că intram eu și făceam live și mai făceau alți 100, nu chiar 100, hai că exagerez, îmi făceau alți 10, dar automat, nu prea mai fiind așa de mulți oameni la vremea respectivă pe serverul ăsta, se împărțeau. Poate unuia îi plăcea cum joc eu, poate altuia îi plăcea cum joacă X, poate altuia îi plăcea cum joacă Y și așa mai departe. Și se împărțeau urmăritorii și pe mine ce e aici, mă, mâncați aici gura? Breton. Uite ce mișto e, mi-arată să mă lasă să văd și eu. N-am level 15. Ce mișto e, mă, că va și sufletul vostru. Hai să mergem înapoi la ciomăgit. Ia. Ce e aici? Ia, vezi, mă, pe banzi, mă. Nu știu ce e aici, templul lui Silvanus. N-am eu așa ceva, renunță că n-am eu ce să caut la Silvanus. Poate să îl mângâi la ouă, că mai mult nu am ce să fac. Hai să dăm aici level 10. Eu văd că am primit și un tichet echipament. Și să mergem înapoi la noi în hartă, că nu prea mă împac eu cu harta asta de la roșii. Stai, mă, să le pun eu aici frumos. Mie, ca de obicei, îmi place să fie ordine și disciplină, cum s-ar spune. De alta dată să am ce nenoroci cu blesurile, când o să am blesuri. Hai să mergem, că aici am văzut că e nenea... Cine dracu e? Scrofa, parcă. Parcă el să zic că trebuia să fie aici, dar și eu să-mi berbec, mă, păi da, nici n-au trecut 10 minute și eu deja am venit la asta. Trebuie să mă duc la Lycos. Prima oară. Hai că am luat-o bine, că eram și cu ochii aici să aranjez astea. Am o grămadă de cercei. Cercelatul mi se spune mie. O să stăm un pic la boșii ăștia să fac și eu rost de niște blesuri, de niște bănuți, că am văzut că și bănuți să fac, uite la aici pe Lycos. Ăsta a fost primul pe care l-am ciomăgit. Deci muftică nu dă ăsta în continuu, chiar dacă eu am... Bine, nu merge să dai aici, nu poți folosi în partea asta. 4 blese. Mai dăm așa o tură și cred că aia e, că deja filmez de 18 minute. Cam mult, dacă mă întreb pe mine, până acum trebuia să fiu acolo sus. Dar vezi, asta e chestia, că nu o să cresc decât pe clipuri, pentru că nu am timp. Nu am timp și să sperăm că o să mă ajute și pe mine serverul să nu evolueze mai repede decât mine lucrurile. Dar o să vedem cum o să meargă. Hai să mergem la pescar, mergem la Scrofa. Doamne, ce mai îmi plăcea melodia asta. Doamne. Dau un pic mai tare ca să o auziți și voi. E ceva, adică e o panoramă de melodie, dar mie îmi plăcea maxim. Chiar maxim îmi plăcea, adică de fiecare dată când începea melodia asta mă lua așa o putere interioară și aș fi putut să stau să farmez non-stop, dar
acum nostalgie, cum să spune aici, level 15, hai să mai dăm o fugă la toți boșii din map 1 și după aia o să mergem în map 2, să facem și noi level 15 și să mai învăț așa din astea, ziceți voi, din treburile astea din spate, că și înainte când eram, da, ok, te apucai de la zero, dar erau foarte multe lucruri pe care nu aveai cum să le știi, așa că dacă o să vedeți videoclipul ăsta și nu aștepți mișcotel de-astea care se pot face pentru, nu știu, pentru a te dezvolta mult mai repede, Doamne ferește, dau cu el și de la trecut cu cărți. Le aștept în comentarii, bine, sperăm că vor fi vizualizări. Dar bine, la cum am văzut eu că este cam mort partea de promoting pe serverul ăsta, eu cred că o să vă uitați, tind eu să cred, cel puțin câțiva, pardon, o să vă uitați, pentru că la fel cum am fost eu, probabil că mai sunt mulți alții care și-ar dori să aibă un boost de informații, să spunem așa, la început și într-adevăr, cei de la Rodney au pus Wikipedia la îndemână, la degetul mic, cum s-ar spune, dar una este să citești acolo lucru pe care eu chiar nu l-am făcut, adică eu mă bazez doar pe ce știu eu și cunoștințele mele, nu doar pe serverul ăsta, ci pe experiența asta mea din spate, pe care o am așa de puternic dezvoltată și nu o să fac lucrul ăsta și la fel cum nu l-am făcut eu, probabil că sunt și mulți alții care nu vor face lucrul ăsta, mai degrabă vor da un search pe YouTube și o să scrie acolo, bă, ia stai mă să vedem care pulică mai e ca mine și vrea să-mi ofere și mie vasta lui experiență. Și o să vedem cum o să evolueze, și cum o să evoluăm în același timp. Stai că pe aici trebuie să fac dreapta. O să mai vedem. Văd că serverul, spre bucuria mea să spunem așa, încă este populat, încă sunt destui de mulți oameni care se mai joacă și în 2025 jocul ăsta și nu poate decât să mă bucure, înseamnă că nu sunt singurul copil care merge la locul ăsta de joacă, sau mai bine zis, care se reîntoarce la acest loc de joacă. Hai să mai batem și noi pe ăștia și să vedem după aia, că deja vă cam plictisesc, sincer să fiu. Hai să băgăm și noi în haurică, după aia să ne ducem un level 18, oricum ăștia au level 35, deci pot să mă duc lejereanu pot să mă duc să farmez și map 2 și să mă reîntorc la ei pentru blesuri, de fapt știi ceva, hai să mergem acum, că deja au trecut, hai să dăm like mai încet, deja a trecut multă vreme și să nu vă plictisesc. Ia să vedem. Băgăm și noi aici, băgăm și acolo, băgăm și acolo și pe acolo și pe acolo. Ceau, bam, miau, hau. Da, ca și iteme sunt aceleași pe care le primește orice jucător, dar stai un pic să vedem dacă avem și noi ceva CIA. Uite că avem. Cufăr promo. Bine. Cine oferă acest cufăr promo? Folosesc. Oh, bun așa. Avem și Buffy Muffy. Ne mai da și nouă, mă, ceva aceea să ne ajute. De piatra spiritului. Interesant. Ia stai să vedem dacă la costume a mai dat ceva. N-a mai dat nimic, tată. Ce să dea? Am scârciți. Rodnii ăștia, dacă mă întreb pe mine. Am făcut și noi level 12, imediat facem și level 18. Să-i dăm blană bombică. Hai să băgăm și ăsta, că ăsta e de la level 35, nu ne interesează. Prelungește, am făcut și level 13. Mamă, dar ce sentiment plăcut, adică cel puțin la mine unul e un sentiment plăcut. Că m-am reîntors și că să sperăm că o să stau și o să
fac cât mai multe clipuri cu serverul ăsta. Dați 2 secunde. Am revenit. Am avut un pic de treabă. Cât am făcut, mă, level 14. Bă, da. MS-uri, oare unde îi găsim, mă? Și ia, uite, Chong, Mahon, Gopaie. Să ajungem și pe la ăștia un pic, ia, cine e aici? Gopaie. Ia să dăm noi o fugă rapidamente până la Gopaie să vedem ce îndrupează. Ce îndrupează și nenea Gopaie. Ar trebui să dropeze FMS-uri sau, nu știu, ceva termic dezvoltat. Ca să ajute omul, frate, la început. Hai să mergem repede. Ne chemăm bufărica înapoi. Ia, ce îndropează, mă, nenea Gopaie? Bless, ce-i da banos. Păi uite, mă, că și ăștia oferă un metin 5 bonus, șansă de a bucata cu mamă, ce mișto. Au făcut în așa fel încât să fie și să aibă și itemele de level mic valoare, pentru că astea nu, de fapt niciunele nu prea mai aveau valoare, dacă mă întreb pe mine, în afară de astea de cele de level mare. Dar aici ce s-a întâmplat? A venit cineva și l-a păpat pe capitanul Beschie. Stai să schimbăm noi pe CH-ul la blană bombă, de-mi plăcea mie. Cine mă cunoaște de acum vreo 3-4 ani, mamă ce mult, 3-4 ani, e că fratele vostru era doar pe CH3, oriunde, orice jucam sau oriunde mă duceam, indiferent că erau CH-urile celelalte libere, nu, tată, eu pe CH3, că ăsta e CH-ul meu preferat. Hai să mai batem pe Gopaie ăsta încă o dată. Dacă tot l-am prins aici, dar nu văd FMS-ul. Avem și brutal aici. Chong, Mahon, Chong, Paie, Chong, Mahon, Capitan, Gopaie, Capitan, Mahon. Am bă, cam mulți capitan pe aici, dacă mă întreb pe mine. Mai da și mie un colier. Și stai că acum, uite, putem să punem din barosăncile astea. Ia să vedem, nu e nici aici, că Păchitanul. Nu e, mă, care pizda, mă, te stai la Păchitan acum, mă, că ți-ai ieși gura ta. Care stai, mă, la Păchitan acum, mă? Hai să mergem la Mahon. Îl batem pe Mahon. Vine nou cu băi, bortică. Da, eu o să mai rămân să mai farmez un pic, nu mult. Și să sperăm că următoarea dată când o să filmez o să fie tot mai ok. Ce să zic, ce pot să spun, cam atât a fost în clipul ăsta. Vor mai urma clipuri pe serverul ăsta, pentru că v-am zis, e un server care mie îmi place și mi-a plăcut și cred că o să-mi placă mult timp de acum încolo. Și dacă aveți sfaturi, dacă aveți informații, dacă aveți orice fel de ajutor pentru mine, în principiu cu sfaturi, aș aprecia, să le lăsați acolo în comentarii. O să fie un canal nou în care o să ne facem de cap ca băieții până o să vină băieții aia grei să ne sape. Cam atât din partea mea. Vă pupă, fratele vostru, și hai să farmăm, tată, că vorba aia, ne-am întors la treabă. Ceau!